Bun, haideți să intrăm într-un subiect care pentru foarte mulți e ca o piesă de puzzle care a lipsit o viață întreagă. Vorbim așadar despre ADHD la adulți. Și nu e doar un diagnostic, ci e mai degrabă o cheie. O cheie care ne ajută să înțelegem un mod complet diferit de funcționare a creierului. Pentru nenumărați adulți cu ADHD nediagnosticat, cuvintele astea nu sunt simple insulte. Ele devin în timp o voce interioară, un eco constant al frustrărilor, al eșecurilor, un sentiment care i-a urmărit poate de o viață. Și iată întrebarea care schimbă absolut tot, pentru că mută discuția din zona de vină și rușine în cea de neurobiologie și înțelegere. E pasul esențial de la autoînvinovățire la, în sfârșit, autocunoaștere. Uite și cum o să arate parcursul nostru. Explorăm mai întâi experiența interioară, apoi decodăm știința din spatele ei, vedem cum se manifestă concret la adulți, abordăm riscurile și, cel mai important, discutăm despre calea de urmat. Să începem prin a valida această experiență emoțională, pentru că, înainte de orice etichetă clinică, există o realitate trăită, de multe ori în tăcere, cu un sentiment profund de confuzie și de ce nu pot fi și eu ca ceilalți. Imaginea asta surprinde perfect sentimentul. Atenție! Nu vorbim aici de dificultăți ocazionale de concentrare sau de organizare, pe care le avem cu toții. Pentru o persoană cu ADHD, simptomele astea sunt permanente și, pur și simplu, afectează serios fiecare aspect al vieții, de la carieră la relații personale. Acum, hai să trecem la explicația științifică. E absolut crucial să înțelegem că ADHD-ul nu e o lipsă de voință, nu e o scuză. E o condiție biologică reală cu o bază neurologică foarte clară. Punctul central aici e ăsta. ADHD-ul nu apare brusc la 30 de ani. Nu. El a fost acolo, prezent, chiar dacă nediagnosticat, încă din copilărie și continuă să aibă un impact major și la maturitate pentru majoritatea celor afectați. Și, ca să înțelegem puțin scara, procentul ăsta se traduce în 10 de milioane de adulți la nivel global, ceea ce subliniază cât de important e să recunoaștem și să tratăm corect această condiție, care, de multe ori, e complet invizibilă. E important să știm că ADHD-ul nu arată la fel pentru toată lumea. Unii se luptă mai mult cu concentrarea, cu organizarea, visează cu ochii deschiși, alții, în schimb, cu neliniștea, cu impulsivitatea, cu faptul că interup pe ceilalți. Și, desigur, mulți au o combinație a ambelor tipuri. Iar aici vedem exact de ce se întâmplă asta. Nu e o problemă abstractă. Putem observa diferențe clare în funcționarea unor regiuni specifice ale creierului, regiuni care gestionează funcțiile executive. Practic, vorbim de managerul creierului nostru, cel care ar trebui să organizeze, să prioritizeze și să execute planuri. Analogia asta cu semnalul slab e extrem de bună. Imaginați-vă că sistemul de comunicație al creierului nu are suficientă putere sau că semnalul e inconsistent. Mesajele legate de concentrare, de motivație, de controlul impulsurilor, pur și simplu nu ajung la destinație la fel de eficient sau de rapid. Bun, mergem mai departe și vedem acum cum arată ADHD-ul în viața de zi cu zi a unui adult. Și o să vedem că poate fi foarte, foarte diferit de imaginea clasică pe care o avem cu toții a copilului care nu poate sta locului. Asta e o distincție cheie. Hiperactivitatea nu dispare, ci se interiorizează. Adultul poate să pară perfect calm la exterior, dar în interior mintea lui e într-o cursă continuă. Sau simte o nevoie constantă să se miște, să se foiască, ceea ce e evident la fel de epuizant. Și aici ajungem la provocările de bază care afectează profund viața de adult. De la a-și aminti de ce a intrat într-o cameră, la a plăti facturile la timp sau a respecta termenele limite la serviciu, disfuncția asta executivă creează obstacole constante. Un concept foarte interesant e cel de orbire față de timp. Nu e vorba de neglijență, nu. E o dificultate reală în a simți intuitiv cât durează 5 minute sau o oră. Asta explică de ce sarcinile sunt adesea subestimate și de ce gestionarea timpului e o luptă atât de mare. Și aici vedem cealaltă față a monedei. Deși atenția poate fi greu de susținut, hiperfocalizarea permite o imersiune totală, absolută, într-un subiect de interes. Poate fi un fel de superputere când e canalizată productiv, dar la fel de ușor poate duce la neglijarea completă a altor responsabilități importante. Acum, trebuie să abordăm un aspect critic.
pentru că ADHD-ul nediagnosticat și netratat nu e deloc benign, vine la pachet cu riscuri semnificative, atât pentru sănătatea mentală, cât și pentru cea fizică. Statistica asta este, sincer, alarmantă. Creierul cu ADHD, fiind într-o căutare constantă de stimulare și de dopamină, este mult mai vulnerabil la dependențe. Fie că vorbim de substanțe, de jocuri de noroc sau de alte comportamente de risc. De asta tratamentul este esențial, nu doar pentru simptome, ci și ca o măsură de prevenție. Iar graficul acesta ilustrează perfect un alt risc. Impulsivitatea și căutarea permanentă de noutate, trăsători centrale în ADHD, fac ca jocurile de noroc, de exemplu, să fie deosebit de atrăgătoare și periculoase. După cum se vede, riscul este de peste 2 ori mai mare comparativ cu populația generală. Pe lângă riscurile astea comportamentale, există și o suprapunere masivă cu alte condiții de sănătate mentală. Efortul constant de a compensa pentru simptomele ADHD+, provocările biologice, creează un teren extrem de fertil pentru anxietate, depresie și, desigur, tulburări de somn. Bun. După ce am înțeles provocările, e timpul să ne concentrăm pe soluții. Vestea bună este că există o cale clară spre gestionarea ADHD-ului și spre îmbunătățirea calității vieții, iar totul începe cu un diagnostic corect. Un diagnostic corect nu se pune în 5 minute. E un proces riguros care implică o analiză a întregii vieți a persoanei pentru a confirma că simptomele erau prezente încă din copilărie și combine interviuri clinice structurate cu instrumente standardizate ca cel de aici pentru a evalua impactul real al simptomelor. Deci, ideea de bază e că nu există o singură soluție magică. Tratamentul cel mai eficient combină mai multe elemente. Medicația, fie stimulantă, fie non-stimulantă, ajută la reglarea chimiei creierului. Psihoeducația oferă înțelegere și reduce autoînvinovățirea, iar terapia cognitiv-comportamentală și dezvoltarea de abilități practice construiesc strategii concrete pentru a naviga viața de zi cu zi. Și aș vrea să încheiem cu gândul acesta. A primi un diagnostic de ADHD la vârsta adultă poate fi copleșitor, da, dar este mai presus de orice o validare. E momentul în care haosul începe în sfârșit să capete sens și îți oferă harta de care ai nevoie pentru a construi o viață împlinită, nu în ciuda ADHD-ului, ci prin înțelegerea și valorificarea modului unic în care este cablat creierul.